Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. A fost instalat luni în capitala Franței, și anume Paris, primul radar de zgomot. Primul radar de zgomot a fost instalat luni, ce zi azi, miercuri? Cred că e pe la Țăndărei deja. Adică nu mai poți să dai cu bor mașina în Paris. Nu e pentru trafic. Vorbit despre asta. Da? Tobe, da. Sparte... Tobe, motociclete de competiție astea cu tobe de alea nașpa. Mm-hmm. Gălăgie mare prin oraș și radarul măsoară nivelul de zgomot al mașinilor de pe stradă și apoi, pac, citește numărul de matriculare, poză, amendă. Ce idee simplă. Uh-huh. Unul din motivele pentru care m-am mutat din oraș era asta. Asta era. Cursele de motociclete. Știi? Erau pe bulevard. Stăteai și pe bulevard. Da, stăteam pe bulevard, așa este. Și motocicletele ca motocicletele. Dar știi că sunt niște domni care au mașini astea, Lamborghini? Mașini călcate de uriaș? Știi? Așa, da. Lamborghini, ce mai au? Mamă, fac Ferrari, da. Ferrari, da. Mamă, alea fac zgomot toate fărata. Alea. Zici că decolează F-16 de la tine de pe... Bun. Și anul ăsta radarul este în teste, ăsta din Paris, ci că nu dă amenzi deocamdată. Doar face poză și face de rușine. De la anul se bagă și amenzi. Legea prevede sancțiuni pentru cei cu mașini zgomotoase, ca și în România. Și la noi. În principiu, teoretic, nu? Legea zice, dacă depășești nivelul de zgomot, de sunet cu motorul, atunci, na, plătești amendă. Dar cine stă să verifice asta? Agentul. Agentul, nu? Agentul contravenient. Numai el poate să constate contravențiile. Așa este. Dar radare de zgomot, eu aș spune, bun, cred că merită puse radare, nu doar de zgomot, și radare clasice peste tot. Categoric, da. Nu? Da. Bine, ia. tu stăteai cu apartamentul, vezi, de acum să nu-ți mai e casă unde poți să faci liniuțe. Nu mai e, da. Dar da, te uiți pe geam și deschizi geamul, te uiți și, băi, da, aici merge o liniuță, nu dar mai Dar să știi că se aude din depărtare, asta este o meteahnă gravă în această țară. Deci, la mine, mediul rural, la vreo 2 km de unde stau eu, trece un drum județean, care are o linie dreaptă. La un moment dat, de la ieșirea din Corbeanca, cum ar veni, până la intrarea în Petrești, cred. E o linie dreaptă de 1-2 km, ceva de genul ăsta. Și deci tu îi auzi pe aia de acolo, la 2 km, dar uneori, niciun organ pe o rază de 2 km nu se sesizează. Uneori, vara, se doarme cu fereastra deschisă, băi, se aude aia de la 2 km, cum forjează, știi? Fac liniuțe, curse, tot ce trebuie. Din când în când îi mai găsesc agenții dimineața prin copaci. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.